Hello! Astăzi facem pâine de casă. Una dintre preferatele mele, este foarte simplă rețeta. Cred că oricine știe să facă pâine. Începe prin a pune puțină apă călduță cu drojdie și cu zahăr. Amestecăm și lăsăm 10-15 minute să se activeze drojdia, să se umple frumos în acest bol. Pe urmă punem făină. Eu fac dintr-1 kilogram de făină, dar o să scriu ingredientele în descriere și în funcție de cum și ce cantitate vreți să faceți, puneți mai mult sau mai puțin din ingrediente. Am pus și sare, pun drojdia care a crescut, încorporăm frumos. Adăugăm apă în funcție de cât avem noi nevoie pentru a reuși să încorporăm toată făina, să ajungem să facem un aluat foarte elastic și ușor de manevrat. Și amestecăm până reușim să ajungem la aluatul dorit. Și bineînțeles, să nu uităm să adăugăm și ulei pentru elasticitate. Și să nu se mai lipească aluatul de mâini, după cum o să vedeți mai încolo. Și cam așa a ieșit aluatul, nu se lipește deloc de mâini, este foarte elastic. Eu am pregătit un lighean separat pentru că am pus o cantitate mai mare și o să trebuiască să crească mult mai mult, iar acest lighean este perfect ca dimensiune. Așa arată aluatul, nu este deloc lipicios, este foarte elastic, perfect și gata de pus la crescut. Ta-da! Mereu mi-am dorit să fac asta cu pumnul să pun. Și ei! Gata aluatul. Acum doar îl scoatem din lighean și începem să îl împărțim. Eu am scos din acest aluat 3 pâinici, cred că puteam să scot și 4, doar că am vrut să folosesc diferite tehnici de coacere și am folosit o pâinică pentru a-l coace la aragaz, să vedem cum iasă și care este diferența dintre aragaz și un cuptor cu lemne. Am pus deci o pâine în cuptorul cu lemne, o pâine în aragaz, în cuptorul de la aragaz și am făcut pentru prima dată o pâinică în oală. Să vedem cum o să fie și cum o să iasă. Acum pregătim cele 3 pâinici, 2 să le pun în forme rotunde, perfecte pentru a fi puse în cuptoare și una o să pun într-o oală. După ce le-am pus în aceste forme, le-am lăsat cam 20-30 de minute să mai crească încă o dată în aceste forme. Acum o să le ung cu ou, cu gălbenuș de ou și o să le fac o formă foarte drăguță cu ajutorul unei forfecuțe. Cam așa arată ele după ce le-am dat cu ou și am făcut aceste tăieturi cu ajutorul forfecuței. Și aceasta este pâinica pe care vreau să o fac în oală. Pe aceasta am pus-o în cuptorul de la aragaz, după ce am scos pâinica anterioară. Ia uitați cum arată prima pâinică. Eu acum o să dau cu apă pe deasupra și o să pun într-un prosopel ca să rămână caldă și să se înmoaie coaja.
După ce am lăsat-o puțin, am vrut să vă arăt și vouă cum a ieșit. Trebuia să o las un pic mai mult pentru că mi se turtește dacă o tai acum, dar nu e nicio problemă. După cum se vede, foarte, foarte, foarte fierbinte. Îmi fac ura să o ridic să o vedeți și voi. Și este foarte, foarte gustoasă. Aceasta este cel de-al doilea cuptor de la Aragaz. La fel am făcut același procedeu, am dat cu apă pe ea și am pus-o într-un prosopel. Și aceasta este cea din oală. Sincer să fiu, asta este preferata mea. Mi se pare că este cea mai pufoasă și a crescut cel mai mult. Chiar se coace foarte bine în oală. La fel am făcut. Am dat-o cu apă și am pus-o într-un prosopel. Iar aici mi-a aprobat pâinica dacă este bună sau nu. Sper că v-a plăcut și acest videoclip. Vă urez poftă bună și ne vedem data viitoare.